Bună dimineața, dragii mei, și bine v-am regăsit aici la Dale Dimineții, la Hunedoara 1 TV. Suntem în direct aici, la mine, acasă, în sufragerie, pentru că vreau să cred că fiecare dintre noi avem locul nostru și avem căsuța noastră. Acum, dacă nu e o căsuță fizică, așa, sau casă, avem locul nostru în căsuța sufletească și fiecare dintre noi găsim locul nostru pe pământ, în sufletul nostru în primul rând și pe urmă în sufletul dumneavoastră sau în sufletul celor care ne privesc și în special celor care sunt consăteni cu noi aici la Deva sau în județul Hunedoara. Dragii mei, continuăm povestea de viață alături de oameni care încearcă să, nu știu, să facă lucrurile altfel cumva, adică altfel pentru ei înșiși în primul rând, pentru că se rup din cotidian și fac un pas în față. Un pas în față în linia întâi, în linia întâi în politică, pentru că invitatul meu din această dimineață nu e neapărat departe de a spune linia întâi și cred că cunoaște mai bine decât mine ce înseamnă să fii în linia întâi. Pentru asta l-am rugat să vină alături de noi în această dimineață la Dale Dimineții, aici la Hunedoara 1 TV, să ne povestească și nouă ce înseamnă asta cu linia întâi. Alături de mine în această dimineață, Marius Mane, consilier local la Primăria Deva în momentul de față, dar s-a hotărât să meargă și mai în față și candidează la funcția de președinte al Consiliului Județean Hunedoara. Bună dimineața! Bună dimineața! Și bine ați venit aici la noi la Dale Dimineții! Bine v-am găsit! Ce faceți? Muncă, cum mai spun unii, muncă și iar muncă, dar e destul de dificil ca să intri într-o chestie de asta politică și să ajungi să-ți dai seama că nu e ca și când observ din exterior politica, când ajungi acolo să faci politică, e de muncă. O să arătăm și imagini. Bună dimineața, Rosi, și mulțumesc că ești alături de noi, ca în fiecare dimineață de altfel. El e și pe teren alături de mine. Noi zilele trecute am tot fost alături de dumneavoastră pe teren. La propriu, la pas, am vrut să vă însoțim, să vedem cum e viața dumneavoastră după ce ați spus da a doua oară în viață, că ați spus da odată când v-ați căsătorit, da, da. Și ați mai spus da odată când am intrat în politică. În politică. Da. Am vrut să vedem cum e viața dumneavoastră, cum s-a schimbat viața dumneavoastră. În unul din drumuri, la o poveste, chiar povesteam în mașină că viața dumneavoastră s-a schimbat foarte mult, pentru că aveți afacerea care trebuie să funcționeze, care trebuie să meargă mai departe, pentru că până la urmă e tot ce e mai important, pentru că aveți o familie de întreținut, pentru că sunt așteptări, cei care de acasă au așteptările normale. Și a început și viața asta altă, care e un pic altfel, cred eu, pentru dumneavoastră, pentru că meseria e din cifre, e așa punct cu punct și aici e mai multă poveste, pentru că v-am văzut de multe ori în drumurile acestea, pot să spun eu, trist uneori, pentru că oamenii vin la dumneavoastră cu tot felul de probleme. Probleme pe care multe dintre ele n-au nicio legătură cu viața politică, dar v-am văzut că stați acolo și ascultați și încercați să înțelegeți durerea oamenilor. Pe mine asta mă impresionează, pentru că ar fi fost foarte simplu să explicați nu e de competența mea și să fi plecat. Dar ați rămas de foarte multe ori acolo lângă acei oameni și le-ați ascultat durerea. Da, e normal. În momentul când intri în politică, e oarecum o chestiune în care viața personală nu mai e pe primul loc. Încerci să fii în slujba oamenilor,
cu care ai contact zilnic și mai ales în perioada asta când am început să iau la pas județul, e foarte important ca tot ceea ce se întâmplă în județ să afli de la oameni. Oameni cu care te întâlnești și în nordul județului și în sud, în Valea Jiului, în Țara Morților, pe Valea Mureșului, să-i asculți, pentru că oamenii vin să spună, știu, nevoile de care ar trebui să se ocupe politicienii, dar foarte mulți din ei spun, domnule, ne-au promis Marea cu Sarea și am rămas cu o poveste. Niciodată din ceea ce ne-au promis n-au reușit să fie pe placul unora dintre ei. Acum chiar nu poți să le faci pe toate, dar mă gândesc că atunci când promiți o, știu, un proiect, le promiți oamenilor și le creezi niște vițe, ar trebui să și ajungi să finalizezi mai ales ce ai promis, pentru că altfel vin și spun, domnule, aceeași poveste spusă de altul, care până la urmă și ieri seara am avut niște discuții în Sânt Andrei, domnule, tot așa veniți fiecare, ne spuneți și când ne întâlnim peste 4 ani, vedem că n-ați făcut. Și am spus domnului de acolo că noi n-am fost nici la guvernare și nici la conducerea vreunui UAT, ca să puteți spune chestiunea asta. Dacă dumneavoastră ne veți acorda la un moment dat încrederea, rămâne ca noi să dovedim. Da. După 34 de ani de zile, cred că ar fi cazul să încercați o schimbare, chiar dacă acea schimbare nu e radicală, și încercați să realizați un echilibru în viața politică, pentru că dacă lăsați pe unii să ajungă singurii decidenți, înseamnă că vom ajunge în aceeași situație ca înainte de 89 cu dictatură și fiecare va decide în nume propriu, nemai luând în considerare pe ceilalți. Spuneați că sunt așa, nu-ți prea vine să râzi când te duci și vezi ceea ce se întâmplă în teritoriu, nici nu sunt o figură de asta de stă cu zâmbetul și cu orice doar ca să dea bine pe ecran. Eu nu, n-am fost un om al ecranului, nici nu mă consider, sunt un om obișnuit și încerc să iau contact cu toți cetățenii să rezolv pe cât posibil probleme pe care mi le aduc la cunoștință, problemele de fapt pe care mi le aduc la cunoștință, cum am încercat și în Consiliul Local al Municipiului Deva. De multe ori veneau și îmi spuneau, domnule, sunteți singurul la care mai putem apela pentru că ceilalți consilieri nu ne mai bagă în seamă. Păi cum? PNL, PSD, majoritar, de ce nu mergeți acolo? N-avem cu cine să discutăm. Și am reușit acum, nu foarte multe, dar zic că am reușit câteva probleme ridicate de cetățeni să le rezolvăm. Nu pentru noi, nu pentru partidul din care fac parte, pur și simplu, până la urmă, de-aia suntem acolo, să-i reprezentăm și să le rezolvăm păsurile. Rămânem în atmosferă, înainte să puședem în copilăria domnului Mane, pentru că respectăm regula casei. Vrem să vedem unde s-a născut, unde a crescut. Tot, cu toții suntem curioși să aflăm lucruri despre cei care vin în eșalonul întâi și pentru 60 de zile se dezbracă, pentru că asta fac politicienii în precampanie și în campanie, dau haina jos. Apoi că o dau singuri sau le dăm noi cetățenii, pentru că așa se întâmplă, cu toții vrem să vedem cine sunt de fapt și de multe ori poate exagerăm și tragem de haina politicianului mai mult decât
consider eu că ar permite bunul simț, doar de dragul să le aducem aminte odată la 4 ani clasei politice, vrem să le aducem aminte că noi avem ștampila. Asta se întâmplă probabil nu doar în România, peste tot în lume. Ceea ce mi-a plăcut și vreau să rămân aici și să spun, pentru că știți că eu spun mereu lucrurile pe nume, am fost plecați împreună cu echipa de filmare undeva de la Petrășani către Pasul Vulcan. Cineva a venit și a spus invitatului meu, acolo sunt probleme. Și invitatul meu a zis, hai să mergem până acolo dacă suntem în zonă. Și ne-am dus, dragii mei. E, acolo, în general, politicienii spun, da, așa e. Invitatul meu a spus, îmi pare foarte rău. Nu sunt cele mai frumoase și cele mai bune condiții, dar acest drum respectă regulile minime de construcție. Putea să facă mare show, să facă un live, putea să ia totuși să promită acelor cetățeni, da, vom face. Așa cum vedem și am văzut în alte cazuri, am asistat la o situație inedită pentru mine, să spunem așa, pentru că domnul Marius Man s-a dat un pas în spate și a spus, îmi pare foarte rău, dar eu înțeleg că aici e un pic așa, că nu e chiar. De ce nu le-ați promis acelor cetățeni care au venit să vă spună că, wow, acolo nu sunt condiții? Dumneavoastră a zis, nu, îmi pare rău. Drumul e minim, da. Are mici defecțiuni, adevărat, care pot fi îndreptate, dar e... Nu sunt omul care să încerc să fac din țânțara armăsar și nu-mi place ca atunci când cineva îți face o sesizare e doar pentru a ieși cumva în evidență cu o anumită problemă, să o prezinți ca și o problemă vitală. Nu era cazul, adică chiar știu despre ce vorbesc. Am fost într-adevăr într-o altă zonă, la Vața, unde am prezentat-o chestiune legată de drumul regelui și aceea chiar era o problemă, dar aici lucrurile stăteau total diferit și n-am dorit ca, eu știu, să ajungă o știre în derizoriu și cineva să-și spună, domnule, dar ăsta chiar caută acum carul cu fân, nu e. Când e de prezentat o problemă, o prezinți când, într-adevăr, acea chestiune devine o problemă pentru cetățeni. Orice lucru e perfectibil și trebuie să ținem cont de modul în care înțelegem să dezvoltăm județul, dar când nu sunt asemenea probleme, nu le poți prezenta ca probleme grave în trafic și în alte chestiuni. Acolo sunt, într-adevăr, mici probleme care pot fi rezolvate, dar nu sunt problemele majore pe care le prezentau la un moment dat cei care mi-au trimis această informație. Ați spus în această dimineață, dacă suntem atenți, dragii mei, chiar știu despre ce vorbesc. Și chiar știți despre ce vorbiți, pentru că sunteți de meserie până la urmă. Și haideți să o luăm pas cu pas înapoi de data asta, în copilăria dumneavoastră și să aflăm de ce știți ceea ce spuneți. Ce sunteți de meserie, de fapt? De meserie sunt inginer constructor, dar până când am ajuns inginer constructor, am trecut mai multe etape ca fiecare dintre noi. M-am născut în Hunedoara în 1962, acolo am copilărit, am făcut liceu, cum era pe vremea aia, treapta întâi, tot în Hunedoara, în treapta a doua, pentru că era vremea când se dădea examen, da. În treapta întâi și treapta a doua, am fost la liceu auto, actual Transilvania, am terminat în 1981, după care am
terminat școala de ofițer de geniu construcții și căi ferate, specialitatea construcții, în 1985. Am fost repartizat la unitatea din Brad, ca și echivalare ar fi fost șeful serviciului administrativ, cu ceea ce înseamnă viața civilă, unde m-am ocupat de acea cazarmă, plus încă vreo 5 care erau în subordinea batalionului de vânători de munte de atunci. Acolo am învățat ce înseamnă meseria de constructor, am avut multe investiții, am reușit pe vremea aia să fac și prima stație de biogaz care a fost pusă în funcțiune și venise și comandantul armatei și a verificat la vremea respectivă, bă, chiar funcționează sau ai băgat o butelie acolo? General, zic, n-am băgat nicio butelie, dar putem verifica chestia, era gazul pentru infirmeria unității și a funcționat o bună bucată de vreme. După Revoluție am avut așa o schimbare venind la DEVA, la Centrul Militar Județean, unde mi-am desfășurat activitatea până în 2006, când din cauza restructurărilor am trecut în rezervă și am început activitatea privată. Activitate privată legată de proiectare în construcții, dirigenție de șantier, consultanță, ceea ce și acum fac ca meserie vorbesc. Bine, printre astea au fost etape și etape. În liceu, la Hunedoara, ca pasiune a fost dansul popular. Am fost... Să nu spuneți că ați fost membru al ansamblului Hațegana. Exact, exact. Am fost vreo 2 sau 3 ani de zile dansator în această formație. După ce am plecat la DEVA, s-a rupt un pic pentru că școala era un pic pe navetă, stând în Hunedoara. Era Silvana Acila DEVA și am zis, bă, nu trădesc ca și cum era cu Corvinu și Mureșu în echipele de fotbal. Am rămas acolo, după care asta a fost viața, a început partea de școală militară și acolo am mai continuat, acolo chiar am avut un început, sau mă rog, a fost o chestie cu Festivalul Național Cântarea României, România. Și era o competiție între tot felul de instituții la vremea respectivă. Și acolo am luat la locul 1, în partea de județ la Râmnicu Vâlcea, unde a fost competiția și încet, încet s-au stins chestiile astea legate de partea folclor artistică și folclor. Acolo am învățat multe din ceea ce înseamnă folclor autentic. Nu sunteți departe de tradițiile. N-aș fi zis, nu, sau nu m-aș fi așteptat, uite, asta chiar e o surpriză, nu m-aș fi așteptat să aflu că sunteți atât de aproape de tradițiile acestui popor, de folclorul acesta autentic românesc, care eu personal îmi doresc să-l aduc cât mai aproape de noi și să nu pierdem ceea ce am primit de la străbunii noștri, pentru că suntem atât de prinși de tot ce înseamnă online și modernism, încât uităm să ne bucurăm că ceea ce am primit de la bunici, de la, nu știu, de la oamenii aceia care se bucurau, că era singura, erau vremurile în care era singura bucurie a fiecărei familii, acele tradiții, un joc de rusale, o nedeie, era așa o... îți dădea așa o stare de mândrie când îmbrăcai costumul popular. Iar eu îmi doresc să nu pierdem toate astea, da, și să le păstrăm cumva aproape de sufletul nostru. Tineri fiind atunci, ne bucuram pentru că făceam fel de fel de excursii prin țară. Era la NDE de la Boșorod, ne-au dus la Costești. Am fost și la București, la Festivalul Național, la finală.
era o perioadă când abia așteptai ca să poți să pleci cu gașca cumva, pentru că atunci nu erau telefoanele și nu eram captați decât de socializarea între noi și poveștile pe care le aveam cu fiecare. Acum văd și tinerii când se duc undeva și la o cafenea, stau 5-6 la masă și ei stau și butonează. Nu e ceva care să fie ok, pentru că până la urmă e firesc să comunicăm și să nu stăm agățați în aceste gadgeturi care până la urmă ne modifică viața într-un sens care cred eu că nu e chiar regulă. Bun. Da. Dar nu e nici rău, pentru că de la Cântărea României ne-au rămas niște poze și eu mai am pe acasă, din copilăria mea, mai au părinții mei poze, dar are și partea asta de net oarecare frumusețe, pentru că plecam de la acele concursuri și pierdeam legătura. Legai prietenii pentru o zi, două, trei, cu tot felul de... E o alarmă, dragii mei, care așa cumva ne duce într-o atmosferă de lin și pace. Dar se va opri probabil imediat. E acele amintiri pe care le aveam doar în poze, astăzi le putem păstra cu ajutorul netului. Acum eu sper că și îmi doresc ca doar în cele mai frumoase vise ale mele, eu sper să putem păstra echilibrul în tot ceea ce facem, pentru că atunci când reușim să păstrăm echilibrul în tot ceea ce facem, să nu facem din net un mod de a trăi, dar să nu pierdem legătura și cu realitatea. Dar Facebook-ul ăsta are și el partea lui bună, pentru că ne creează amintiri, cred, da. cred. E adevărat, acum copiii și tinerii din ziua de astăzi și chiar noi câteodată suntem destul de atașați de partea asta de comunicație și acolo reușim să aflăm vești despre unul și despre altul, să împărtășim de... Exact, păstrăm legătura cu... Da, copiii din ziua de astăzi, e clar că nu mai sunt legați de tăblița pe care mi-o povestea bunicul, că el mergea la școală și avea tăbliță, zic, aveai tabletă ca și cum avem astăzi. Și, într-adevăr, lumea evoluează și nu poți să stai agățat de trecut. Trebuie să mergem și spre viitor. Văd chestiunea asta legată de tehnică și la nepoțelul meu, care pentru mine reprezintă cea mai mare bucurie pe care o am. Bineînțeles că și fiica mea, care a plecat din Deva până la urmă și s-a stabilit în Oradea și acolo și-a creat o familie. Avem multe bucurii legate de viața personală. E adevărat că mai sunt și micile probleme care ni le face politica. Astea nu sunt mici, zic da, eu. Eu zic că astea sunt cele mai mari. Cele mai mari, dar noi zicem că sunt mici, pentru că ajungi de dedici la un moment dat mai mult timp, și cel puțin în perioada asta, mai mult timp politicii și mai puțin familiei. Eu de fiecare dată când merg la Oradea mă bucur de liniște și de faptul că mă întâlnesc cu fiica mea, cu nepotul, cu generele care au o viață destul de liniștită acolo și un oraș frumos. Comparam la un moment dat și am avut și ceva discuții legate de modul în care este gestionat acel oraș și în care este gestionată Deva. Spuneam, măi, tot un om cu două mâini, două picioare, nu e ceva deosebit. Cu aceleași legi. Cu aceleași legi, cum de ăla a reușit și noi la Deva nu reușim. E, cred, aici și un pic de orientare, pentru că mă gândesc că fiecare din cei care vor să ajungă să conducă un județ sau un oraș
nu se duc acolo doar pentru ei, se duc să facă ceva pentru cetățeni și, într-adevăr, să realizeze lucruri. Dar dacă n-ai experiența și competența necesară, se întâmplă ca uneori să o cam dai de gard. Nu vreau să intru în polemică iarăși cu ceea ce se întâmplă în Deva, dar lumea observă și cred că nu e cazul să mai detaliez eu, că deja vedem cu toții. Se vede cu ochiul liber ceea ce se întâmplă și ar trebui ca fiecare dintre cei care merg la vot să se gândească bine ce își doresc pentru viitor. Pentru că mergând și făcând aceleași lucruri cu aceiași oameni, mă îndoiesc că vor putea interveni schimbări care să le aducă un plus în ceea ce înseamnă viața publică și tot ceea ce înseamnă binele acestui oraș. Ce înseamnă sau ce a însemnat pentru dumneavoastră partea de, ca să înțeleagă toată lumea, cumva ați îmbrăcat haina militară câți ani de zile? Păi din 1985, când am terminat și am fost repartizat la Brad, până în 2006, când am trecut în rezervă, asta a fost perioada în care eu am fost ofițer, asta înseamnă vreo 21 de ani. Ce înseamnă pentru un cetățean, pentru un om a acestei țări? Pentru că știm cu toții că la noi, la români, armata diferă cumva, adică cei care s-au hotărât să meargă în cadrul armatei au acolo în suflet ceva diferit față de noi restul. Pentru că atunci când te hotărăști să îmbraci haina militară, să mă contraziceți dacă greșesc, parcă dai ceva în da, plus față. Ai povesteam de Vlăduță, are o trăire parcă specială. Da. Mulți au impresia că ajungând într-o carieră militară, să duci această viață, e o chestie ușoară în care nu faci nimic. Eu pot să zic că în toți acești ani în care mi-am desfășurat activitatea ca ofițer de construcții și nu neapărat numai de construcții, pentru că la Deva m-am ocupat și de activitatea de mobilizare și rechiziții, la un moment dat am răspuns și de încă două județe, cum era Alba și Sibiu, privind asigurarea logistică la război. E o activitate foarte complexă. La un moment dat se angajase o doamnă la noi la informatică și după vreo un an și ceva îmi spunea, zice, domnule, dacă știam că e atâta de lucru, nu veneam aici, rămâneam acolo. Părea simplu din afară. Din afară părea o chestie că te duci, învârți cheile pe mână și ai plecat. Nu e chiar așa, e o activitate, cel puțin în domeniul în care am lucrat eu, destul de complexă și foarte necesară, mai ales cum văd acum ceea ce se întâmplă în zona noastră și în Orient, cu conflictele astea militare, în care armata română e ușor, zic eu, nepregătită pentru orice ar urma, dar toate chestiunile astea, până la urmă, cei de la conducere le-au adus în stadiul în care sunt acum, pentru că au hotărât ei că o să reușim să ne apărăm țara cu o mână de oameni și cu niște fiare vechi. Atât mai avem, cam atât o mână de oameni. Și niște fiare vechi pe care le cumpărăm de pe la cei din NATO și spunem că vor zbura. Sper să nu ajungă ca și migurile celelalte să le folosim la arat ogoarele, pentru că e destul de urât să ajungi să investești milioane și zeci de milioane de dolari sau de euro pentru cumpărarea unei tehnici care ceilalți vor să se scape de ea. E o problemă și legată de ceea ce la un moment dat era rezerva strategică privind partea de asigurare logistică. Erau făcute rezerve atât la cereale cât și la alimente, în așa fel încât în cazul unui conflict, e clar, nu prea te mai poți apuca de agricultură și avea
aveam o rezervă pentru a putea avea asigurată populația hrană și tot ceea ce ține de bunul mers al vieții în perioada în care țara este în război. S-a desființat și serviciul militar, a rămas acum ca idee, știu, partea de voluntariat, dar părerea mea că s-a greșit și nu în sensul că ar trebui să rămână în continuare serviciul militar obligatoriu, dar o minimă instruire a celor care trăiesc în această țară și cred că e necesar să-și apere până la urmă familia, că dacă vine cineva la tine la ușă, prima dată îți aperi casa, copiii, nevasta. Asta ar fi ca idee tot ceea ce trebuie să trăiască cei care sunt acum tineri și urmează mai ales alte căi, adică pleacă din țară, pentru că au spus, domnule, ce să mai fac aici? Și au și ei dreptate. Atâția ani de zile, cei care au stat și aici spun că au stat la conducerea țării, n-au făcut decât să le creeze, și aici spun ghilimele, condiții ca acești tineri să-și dorească să plece din țară, nu să rămână în țară. Ar fi o problemă care, zic eu, că trebuie rezolvată, pentru că se vede clar, România este din ce în ce mai depopulată, creșterea natalității nu ne favorizează și nu ne promite nimic în sensul că România va ajunge măcar să rămână la nivelul care este acum ca populație. E foarte greu să ajungi să ții în spate, cum se spune, niște pensionari cu o mică parte din populație care efectiv muncește. Se vede îmbătrânirea populației, nu e chiar fericită situația. Da. Noi sperăm că dacă se va hotărâ cetățeanul să facă într-adevăr o schimbare, să punem cumva lucrurile pe un alt făgaș și să încercăm cu adevărat să facem o schimbare de care tot vorbim de atâția ani de zile. Acum 4 ani, dacă nu greșesc, ați făcut primul pas în viața politică. După armată ați trecut în mediul privat. Ați avut succes, știm cu toții asta, se vede dumneavoastră, mi-ați arătat chiar o construcție făurită în Comuna Pui de dumneavoastră, dar ați făcut pasul către politică și ați ales un partid. De ce acest partid și sunteți în momentul de față, că sunteți încă consilier local la Deva? Dar de ce Alianța AUR și de ce nu alt partid? De ce? În primul pas, ca să nu spun că n-am mai făcut, dar am făcut pe vremea comuniștilor, pentru că asta era ideea atunci, că cei care au rezultate bune și din școală au venit secretarul de partid de acum și zice, măi, trebuie să-ți faci cerere să intri în partid. Păi zic, da, e obligatoriu. Nu e obligatoriu, dar ar fi bine. Adică așa o chestie destul de fină și până la urmă am înțeles, cum se spune în armată, am făcut cerere, am intrat. Ai grijă că cei care sunt și într-adevăr la un moment dat acolo chiar erau oameni care aveau ce să exprime prin profesie, prin specialitate. Dar tot atât de rapid a fost trecerea de la membru de partid la ieșirea din organizația de partid la momentul Revoluției, când s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu generalul Milea, am fost doi colegi care am făcut cerere de excludere din partid. Și ne-am dus la fostul secretar de partid de la Unitate și am spus, domnule, vreau să ies din partid. Ești nebun? Cum să ieși din partid? Păi, domnule, la cerere am intrat, la cerere vreau să ies. Nu vreau să mai fac parte din chestia asta politică, doar ca să dea bine pentru CV-ul sau pentru ceea ce considerați voi. Ei, au trecut ani de zile,
am văzut toate problemele care, cu care s-a confruntat România și viața politică. Nu m-am regăsit în niciunul din celelalte partide care au fost pe, și sunt încă pe eșichierul politic. Mi s-a propus la un moment dat de colegul nostru care a întemeiat această filială AUR la nivelul județului, zice, nu, vii că, uite, am nevoie de oameni și... Asta s-a întâmplat acum 4 ani. Da, da, și zic, despre ce e vorba? Păi, uite, e un partid nou, are următorii piloni pe care încearcă să-i prezinte familie, națiune, credință, libertate. Mă zic, parcă aici mă regăsesc. Zic, un partid care n-a fost până acum la guvernare, un partid curat, hai să încercăm să facem ceva, pentru că fiecare dintre noi luăm mâna, domnule, dar ce putem noi să schimbăm? Păi, dacă nu încercăm, nici nu avem cum să ne dăm seama dacă putem sau nu putem. Domnule, oricum lucrurile sunt făcute. Asta înseamnă, ca să spun așa mai plastic, să intri în teren nu cu gândul să câștigi o partidă, ci să iei bătaie. În politică trebuie să gândim pozitiv. În momentul când plecăm și la orice competiție, plecăm la linia de start de la aceeași linie. Atâta că unii au bateriile mai încărcate și noi cu ele la un nivel de mai scăzut. Scăzut, pentru că lumea își face o idee de, domnule, ăia ne-au dat pensii, ăia ne-au mărit, ăia ne-au făcut. Nu, le spun multora, nu v-au dat de la ei, au dat că trebuiau să dea. Legile sunt făcute în așa fel încât fiecare dintre cei care viețuiesc în această țară trebuie să primească pe măsura muncilor și rezultatele, atât în salarii, atât în pensii. Nu trebuie să fiți recunoscători unui partid sau unei persoane. Trebuie să fiți recunoscători familiei voastre care v-a acceptat în diferite situații și celor de la locul de muncă care v-au ajutat să ajungeți unde sunteți. Pentru că dacă ajungem să preamărim o anumită persoană, picăm, cred că, în aceeași situație. Și în aceeași situație. Cu ce a fost înainte, cu Ceaușescu, și cred că nu are rost să discutăm istoria comunismului acum. Cum au fost cei 4 ani la DEVA, în Consiliul Local? Așa, în câteva cuvinte. La DEVA a fost destul de tumultoasă activitatea asta. Eu, având multe proiecte făcute cu unele OAT-uri în perioada de când am trecut în rezervă până când am ajuns consilier, știam despre ce e vorba legat, că tot aud, e proiectul primarului, e proiectul... Da, e un proiect legat de o hotărâre de Consiliu Local. Eu, ca proiectant, înțeleg partea de proiect ca un proiect tehnic, adică o chestiune care să aibă ceva la bază, nu doar o promisiune, că până la urmă acest proiect al primarului e o promisiune pe care o face și o supune spre aprobare Consiliul Local, care este de fapt cel care face și aprobă finanțarea tuturor investițiilor dintr-o administrație locală. Mulți oameni nu înțeleg, zice, nu, domnule, primarul a făcut. Nu, primarul a pus în execuție ceea ce a aprobat Consiliul Local. Cetățenii trebuie să înțeleagă că hotărător într-o administrație, pe lângă primar, care trebuie să știe să administreze banul public, este Consiliul Local. Ori și la ceea ce încerc eu să merg acum, este și Consiliul Județean. Exact, nu asta doar, vreau să... Nu doar președintele Consiliului Județean face și drege, ci întreg colectivul Consiliului Județean face și drege într-un fel în care, am zis eu, trebuie să fie eliminată discrepanța asta între rural și urban. Sunt chestiuni legate de căile de comunicații, de
eu știu, cultură, de sport, de sănătate, responsabilități oarecum diferite la nivelul județului față de ceea ce înseamnă un consiliu local la nivelul unui OAT. Activitatea pe care am avut-o, zic că a fost foarte consistentă și acum nu ca să semene ca o laudă, dar de fiecare dată când am avut și am abordat unele probleme, am încercat să vin în ajutorul celor care au prezentat aceste proiecte, mai ales în chestiuni legate de modul în care au fost întocmite și prezentate documentele. Au fost proiecte prezentate de primar care, din cauza deficiențelor pe care le-am prezentat în ședință, le-a retras de pe ordinea de zi și chiar am avut discuții cu cei de la Direcția Investiții. Dom'le, chiar nu vă gândiți că nu e ok să prezinți o documentație incompletă sau care, să zicem, nu îndeplinește condițiile cele mai bune și, eu știu, soluțiile cele mai bune. Dau un exemplu cu strada Brândușei, unde la un moment dat proiectantul, pe baza a ceea ce primise de la primărie, făcuse un drum de 3 metri jumate, fără trotuar, fără nimic. Și în momentul în care le-am prezentat, domnule, dar aveți 14 metri, cum să nu puteți să faceți un drum cu două benzi, cu trotuar, cu zid de sprijin? Păi cum? Că, păi zic, domnul primar, sunt două CF-uri, dacă le puneți una lângă altul, atâta dă. A fost retras proiectul, a fost refăcut și încă o dată de vreo până la urmă, după a treia refacere, a venit cu soluția corectă. Zic, domnule, uite că se poate. Și acolo sunt chestiuni legate de specialiștii care încadrează, nu toți, sunt și oameni care cunosc problemele astea, dar sunt prea puțini. Și cred că unele din posturile ocupate acolo ar trebui cumva regândite și nu numai acolo, ci și la nivelul județului, cu profesioniști și toți cei care sunt la un moment dat încadrați pe diferite posturi, cred că ar fi necesar să li se stabilească în fișa postului niște indicatori de performanță. Adică nu ești prezent la servici doar ca să fii prezent și să primești la sfârșitul lunii un pontaj și niște bani. Dacă munca ta sau în urma muncii tale nu vedem și niște rezultate, trebuie să vedem, poate nu e locul tău acolo, poate e o altă soluție pentru cei care nu fac performanță. Am văzut în zilele care au trecut și așa cum l-am lăsat pe invitatul meu să povestească, cunoaște foarte bine ce înseamnă construcția unei case, a unui drum, o bază. Chiar omul știe despre ce vorbește. L-am auzit și am văzut intervențiile de foarte multe ori în Consiliul Local. Asta am vrut să vă arăt, dragii mei, că invitatul meu chiar înțelege de la fundație până la acoperiș despre ce este vorba când e vorba de pereți. Dar l-am văzut în acest nou drum pe care l-a ales, pentru că de la Consiliul Local deva a plecat către județul Hunedoara, către instituția aceea pe care toți o cunoaștem, Consiliul Județean, am văzut că încearcă să meargă între oameni și aici îi rog pe Rosie să pregătească imaginile de la Călan. O altă poveste de spus, pentru că, da, despre clădiri vorbim mereu. Eu am treabă. Politicienii fac clădiri frumoase, uși, geamuri. Dincolo de ele sunt oameni. Și am fost împreună la Călan, ne-ați invitat, am venit cu dumneavoastră. Oamenii vor să doarmă liniștiți că dacă se întâmplă ceva cu
familiile lor, că de multe ori am auzit acolo povestind eu că mă descurc. Dar dacă se îmbolnăvește copilul, dacă îmi pică în parc, dacă taie cu drujba, se lovește. Am văzut acolo între oameni, e un domeniu pe care nu-l stăpâniți așa de bine cum stăpâniți cărămida, da, și proiectele. Și așa cum am spus, să nu uităm, acolo unde nu a fost cazul, mulțumesc, Rosi, acolo unde nu a fost cazul, a spus aici nu, nu putem să spunem că lucrurile sunt rău făcute, deși putea să spună asta. Dar ne-a dus la Călan și acolo cu altă poveste, sănătatea oamenilor, da, siguranța oamenilor. Și acolo am rămas surprinsă că nu v-ați apucat să criticați conducerea de la momentul ăsta. Ați venit chiar cu o soluție, ceea ce mie mi s-a părut de-a dreptul impresionant, pentru că atunci când am venit acolo, aveați deja și o soluție. Cum să rezolvați problema să funcționeze unitatea UPU și după orele de program și în weekend? Da, acolo a fost o situație prezentată de unii din locuitori care s-au plâns și nu e prima oară când această situație a fost prezentată la televiziune, de modul în care este asigurată asistența medicală în zonă. Am văzut că Consiliul Județean, prin Unitatea de Primire Urgență, a încercat să rezolve situația de acolo, dar oamenii solicită ca această asistență medicală să fie asigurată nu numai de la 8 la 15 în cursul săptămânii, da, să fie asigurate și după orele 15 și în weekend. E clar că partea asta nu poate fi rezolvată decât prin încadrarea unor medici de specialitate. Am studiat și legislația în domeniu și atâta timp cât nu avem medici cu care să încadreze unitatea de primire urgențe de acolo, e clar că nu poți să faci o activitate fără medicul de specialitate. Noi am studiat un pic legislația și am încercat și am venit cu o propunere cu crearea unui centru de permanență. Centru de permanență care tocmai în perioada de la ora 16 până la ora 8 dimineața poate asigura o minimă asistență medicală cetățenilor din zonă, nu numai în orașul Călan și din comunele învecinate. Da. E o problemă pentru că legislația în România s-a tot schimbat, oamenii sunt, cum să spun eu, dezorientați și administrația locală de acolo cred că ar fi fost una din cheile în ceea ce ar fi putut rezolva. Aceste centre de permanență, mai ales la nivelul ăsta, am înțeles că trebuie să fie cel puțin 7 medici de familie care să se unească și să rezolve această situație. Cred că n-ar fi o problemă atât de greu de rezolvat, dar ține de modul în care atât Consiliul Județean cât și cei din Consiliul Local pot veni în întâmpinarea acestora și la nivelul județului să, cum spunea și candidatul de la Consiliul, de la primăria din Călan, trebuie să venim noi în întâmpinarea medicilor care să își dorească să vină și să realizeze aceste probleme pentru asistența medicală, să încadreze aceste posturi prin acordarea unei locuințe, cum spunea el, sau chiar o primă de instalare, pentru că până la urmă, cel mai important pentru viața de zi cu zi e sănătatea oamenilor și nu putem să-i lăsăm cumva descoperiți, că la un moment dat unul din cetățenii de acolo spunea că până a venit salvarea, au trecut, în cazul lui, vorbesc vreo 40 de minute. 40 de minute. Și nu e un caz fericit că câteodată știm că depinde viața omului și de câteva secunde sau un minut în rezolvarea problemelor. Dar ambulanța cred că nu este un fel de taxi care să vină să te ducă pentru orice problemă minoră
la un centru de primire urgențe. Sunt chestiuni care ar fi putut fi rezolvate și ar putea fi rezolvate de medicii de familie în perioada de după funcționarea UPU de luni până vineri, în cadrul săptămânii. Cine e de fapt Marius Manea? Că ne apropiem de finalul emisiunii. Știm că s-a născut în Hunedoara. Da. Am aflat astăzi că iubește folclorul și tot ce înseamnă tradiții. Asta a fost așa pe sufletul meu și a multora care nu v-au cunoscut până astăzi. Știm că respectă toate legile fizicii în ceea ce privește o construcție și îi plac construcțiile sănătoase și bine făcute. Știm că are respect pentru această națiune și a dat onorul pentru patrie atunci când a fost cazul, ceea ce mi-a plăcut, și dincolo de orice poveste, eu am un respect pentru cei care au ales să apere țara și o vor apăra în continuare, pentru că atâta timp cât sunteți în putere, puteți fi chemați la arme oricând și eu dorm liniștită. Pentru că ei sunt rezerviști, nu sunt. Să sperăm, dar dorm liniștită în cazul de față, pentru că îl văd foarte hotărât. Am văzut cu ochii mei că sunteți acolo, între oameni, când e vorba de probleme pe care poate de multe ori nu sunt ale dumneavoastră și nu stau în mâinile unui politician care candidează la Consiliul Județean, dar v-am văzut că ați găsit răbdarea și liniștea să-i liniștiți, să stați de vorbă cu ei, să-i ascultați și cumva să-i îndrumați, ceea ce m-a impresionat. Dar de fapt, dincolo, de orice, cine e Marius Manea? Bunic, soț, tată, socru? Da. Toate astea la un loc. Până la urmă sunt un om obișnuit, nu sunt, eu știu, într-o chestiune de asta în care să... Și nici nu-mi plac mie. Sunt o persoană mai retrasă de viața publică. Acum, dacă am intrat, trebuie să fiu și o persoană publică. Am o familie, zic eu, împlinită. Soția încă e în câmpul muncii. Fiică mea a terminat facultatea de farmacie la Oradea și a întemeiat o familie. Mi-a dăruit un nepoțel de care sunt extraordinar de mândru. Ginerele, la fel, o persoană care ține echilibru familiei, e medic stomatolog. Cred că pentru ceea ce mi-am dorit eu de la viață e mai mult decât suficient. E o poveste că pleci dincolo, nu e nimic cu tine. Tot ce ai făcut rămâne aici pe pământ. Și eu sunt mândru să las în urma mea o familie. Bunurile astăzi sunt, mâine nu sunt. Oamenii trebuie să înțeleagă că nu luptăm doar pentru o bunăstare. Bunăstarea ți se poate realiza și din chestiuni simple. Am un pahar cu apă și sunt mulțumit să am un pahar cu apă. Sau am o grădină și sunt mulțumit că am acea grădină. Nu bunurile, cred eu că nu alea sunt cele mai importante. Sunt necesare, e adevărat, dar nu cele mai importante. În punctul meu de vedere, unul din pilonii pentru care am mers în acest partid este familia, credința, libertatea și națiunea la care trebuie să muncim sau pentru care trebuie să muncim, pentru ca noi să nu dispărem la un moment dat ca nație, mai ales că spuneați că am dat onorul. E una din meserii, nu știu, altele, în care îți dai un jurământ față de țară și spui că îți aperi țara chiar cu prețul vieții. Adică nu cred că e chiar atât de ușor să juri în așa fel încât să spui că ești în măsură și, eu știu, cel care la un moment dat își dă viața pentru țară. Sunt onorante toate celelalte meserii, dar asta cred că e prețul suprem pe care l-ar plăti orice om la un moment dat pentru
viața cetățenilor și mai ales că te-ai dus să fii în slujba lor. Cred că nu, orice cuvânt e în plus de aici încolo. Eu vă doresc succes. Mulțumesc. Am lăsat așa frumos să se încheie această emisiune. Cuvinte care ne bucură, pentru că știm că sunt oameni care nu-și uită jurămintele. O să ne mai întâlnim pe parcursul acestei campanii electorale. Probabil o să mai mergem împreună în călătorii să vizităm județul Hunedoara, pentru că eu vin în vizită. Dumneavoastră sunteți cel care sunteți în față. Noi venim să vedem ce fac politicienii noștri. Cu toate materialele vom veni, dragii mei, aici la Hunedoara 1 TV și în cadrul Dale Dimineții să vă ducem și pe dumneavoastră alături de candidatul nostru, alături de candidații noștri, pentru că mergem și cu ceilalți candidați, să vedem fiecare dintre ei cum iau la pas județul Hunedoara după caz. Eu vă doresc succes din toată inima. Eu vă mulțumesc și sper ca toți cetățenii în ceea ce urmează să-și ia gândul cel bun în ceea ce urmează să facă la vot. Eu îi îndemn în primul rând să participe la vot. Ceea ce vor hotărâi în cabină, asta e fiecare cu opțiunea lui și cred că rezultatul trebuie să fie pe măsura așteptărilor atât al alegătorilor cât și a celor care se doresc aleși. Pentru că o reprezentativitate slabă la vot va aduce ulterior nemulțumiri și cred că e bine ca toți cei care vor să facă ceva pentru țara asta, odată la 4 ani, să iasă la vot. Aici ne luăm la revedere, dragii mei, până mâine dimineață. Nu e mult, ia ca câteva ceasuri și ne revedem aici la Dale Dimineții. Aici la Hunedoara 1 TV. Mâine dimineață vom merge la Cluj, alături de Rossi și de domnul Marin Florin Ilieș, în calitate de guvernator. Până mâine dimineață, dragii mei, eu vă spun simplu, așa cum vă spun de fiecare dată când am ocazia. Vă iubesc și cu asta am spus totul.